copil este că tendința este de a pune întrebări, de a discuta și atunci când îi se dă spațiul necesar și atenția necesară, prezintă, adolescenții fiind cu subiecte extrem de profunde. Îmi aduc aminte, la un moment dat, în discuția conceptului de alegere și responsabilitate, vorbeam despre Eva și momentul în care ea a ales greșit. Și răspunsul fiicei mele a fost: și a făcut asta într-un mediu perfect, în care nu avea tentații, nu avea alte opțiuni. Dar eu, că la fiecare colț trebuie să fac o alegere. Și am realizat presiunea care este asupra acestor copii. Acesta este un lucru extrem de important. Și îi afectează în alegerea partenerului, îi afectează în alegerea relațiilor. Spuneai despre sex, dacă este o bătălie pierdută. Într-adevăr, în mare parte este o bătălie pierdută, dar regula trebuie să rămână. Dar în momentul în care ai o regulă, în loc să o impui, trebuie să o prezinți prin educație și oferi opțiuni. Asta este ca politica adusă de guvernul american împotriva epidemiei de SIDA prin abstinence only, ceea ce este total utopic. Neeficient. Pentru că în loc să vorbești de abstinence only, de abstinență sexuală, într-o generație care împinge sexualitatea la maxim, trebuie să educi pe tineri, să înțeleagă care sunt riscurile. Ce înseamnă relația respectivă? Care sunt pierderile pe timp scurt și pe timp lung? De ce ajung să accepte anumite comportamente? Și care credeți este că vor substratul? ține cont de lucrurile acestea? Adică sunt de șanse... cele mai multe ori, tinerii, chiar dacă răspund imediat, tot ceea ce li se spune rămâne undeva. Dar contează și cum le prezinți materialul. Noi, dacă ca le și părinți, avem impresia că dacă îl guduim puțin și îl închizi în casă și eventual îi mai dai și vreo două, pricepe mai ușor. Eu cred că ideea este de respect. Dacă îi prezinți anumite lucruri cu respect și el înțelege că o faci nu numai pentru că îl iubești, dar și pentru că te simți responsabil și vrei să-l ajuți să fie fericit. Ăsta este obiectivul oricărui părinte, sau ar trebui să fie obiectivul fiecărui părinte. Chiar dacă copilul meu alege să ducă o altă viață decât aș vrea eu să ducă. Dacă ea e fericită și împlinită și moral și emoțional, asta este ceea ce contează. Și dacă îl respecti și admiți că deja devine adult, că trebuie să-i permiți acel spațiu în care să facă anumite alegeri, chiar dacă sunt alegeri greșite, cu consecințele de rigoare ca să învețe, atunci acceptă. Nu acceptă imediat. Dar vei auzi ce am observat eu la adolescenții cu care am lucrat, dar chiar și la fiica mea, este că după un timp, ceea ce spui îți este redat înapoi ca o idee a lor. Uite ce m-am gândit. Pentru că interiorizează, procesează. Un aspect practic. Deci cunosc mame, părinți, dar mă refer în special la mame, care spun: fiica mea a vrut să meargă să facă revelionul cu prietenii. Am spus: nu, categoric, tu ești cu noi cu familia. Vorbesc de adolescenți, deja cealaltă jumătate. Deci fiica mea nu are voie cu tare, fiica mea... Ar fi mai înțeles să spui: negociem, îți arăt încredere, dar trebuie să meriți încrederea, da? Bun. Te duci, vii la ora cu tare. Și aș vrea să spun ceva, vorbim de curfew. Părerea mea este că nu e atât de mult important să vină de vreme cât să vină la ora la care a promis. La ora la care a promis. Deci este o ocazie, dorința adolescentului de a experimenta, este o perfectă ocazie să negociezi cu el lucrurile la care nu se renunță. Știi unde se duce? Da. Chiar dacă știi, cum poți să controlezi situația? Până la urmă. Pentru că eu vă dau câteva statistici. Cele mai multe abuzuri se fac chiar în casă și de multe ori cu părinții. Ce să mai vorbim? Ce să mai vorbim acolo? Dar nu uita că acele familii sunt foarte autoritare și copiii de obicei n-au voie să umble razna în acele familii. Numai puțin, că găsesc imediat. Și să vă citesc câteva statistici care mi se par foarte interesante. 40% din fete între 14 și 17 ani, știu de o prietenă care au fost bătute sau abuzate într-un fel sau altul de partener. 30 până la 50% fete de liceu sunt abuzate de partener. Violența, de obicei, așa cum spuneam, are loc în casa unuia dintre cei doi, fie la fată, fie la băiat. În sfârșit, aici se repetă practic aceleași sondaje. 38% din violuri sunt fete între 14 și 17 ani. 67% din formele de abuz sunt abuz sexual. 68% din toate violurile raportate sunt fete violate de o persoană cunoscută. Fie că e prietenul, fie că este colegul, fie că este cineva
apropiată. Interesant, 6 din 10 fete sunt violate la ele în casă, aici mi s-a părut interesant, la ele în casă sau la un prieten în casă, nu pe o stradă întunecată. Automat, absolut. Și cred că ultima statistică ce spune foarte mult și care efectiv te cutremură, în 1995, 7% din toate crimele raportate au fost fete omorâte de prietenii lor. Și 7% din toate omuciderile. Exact. De toate omuciderile. Exact. Și procentul este mare și este mai mic decât adevărat, pentru că uneori nu se raportează, alteori se mușamalizează, chiar dacă s-a raportat și așa mai departe. Aici ai alunecat deja într-o disfuncționalitate extremă, și anume aceea de violență în cuplu, care începe încă înainte de căsătorie. Și dacă nu îi pregătim pentru tineri în ceea ce privește sexualitatea, cu atât mai puțin îi pregătim în ceea ce privește relațiile violente. Nu se așteaptă așa ceva. Și aici, mergând înapoi, cum prezinți informația când vorbești despre sexualitate și despre riscurile implicării într-o relație sexuală? Vorbești despre imaginea de sine. Vorbești despre puterea care este dată celuilalt prin acceptarea unor anumite comportamente. Vorbești despre valoarea personală și scăderea valorii personale. Pentru că toate acestea duc la abuz și violență. Cum le ajutăm pe fete, pentru că în cele mai multe cazuri sunt fete cele care sunt victimă, cum le ajutăm pe fete să se protejeze? Pentru că este perioada în care vor să înceapă relații, vor să facă, de cele mai multe ori există o carte care este extrem de citită și extrem de bună, se numește Reviving Ophelia, reînvind pe Ophelia, care vorbește despre criza fetelor adolescente. Pornind de la presiunea de la școală, presiunea de acasă, presiunea pusă de prieteni și reacțiile lor. De aici și disfuncțiile alimentare, ca bulimia și anorexia, de aici și depresiile și tentativele suicidare, pentru că nu știu cum să facă față acestei suferințe care crește în ele. Dar cum le pregătim noi? Le prezentăm simptomele unei relații disfuncționale? Le arătăm modele de relații pozitive, care să nu vină neapărat de la părinte. Pentru că dacă vine numai de la părinte nu e suficient. Trebuie să vină prin diferite canale, care au diferită priză la copii. De exemplu, când vorbim despre semnale de alarmă, în momentul în care o fată începe să iasă cu un băiat. Am avut adolescente cu care am lucrat la un moment dat care spuneau: mă iubește atât de mult, de 5, 6, 10, 20 de ori mă sună pe zi. Este un mare semnal de alarmă. Este deja un semn de posesivitate și o tendință de control. Sau vrea să petrece orice clipă împreună. Exact. Da. Tendința de a izola fata de prietenele ei. Vrea să petrecem timp, nu vrea, e gelos pe prietena mea. Gelozia excesivă este un alt semnal de alarmă. Apoi certurile violente. În momentul în care apare un conflict, cât este de violent partenerul în rezolvarea conflictului? Apoi lipsa de comunicare. Se retrage în sine, nu vorbește cu mine. Din nou, un semnal de alarmă. L-am supărat, l-am rănit atât de rău, n-am mai vorbit. Iar tendința fetelor, și asta este un tribut pe care îl aducem societății patriarhale și modelului patriarhal, este să-și asume vina. Tendința femeilor, am făcut ceva. Și asta le și transmitem. Le transmitem prin biserică, le transmitem prin școală, le transmitem prin societate. N-ai făcut ce trebuia, dacă n-ai fi făcut, dacă ai fi făcut, dacă ai fi fost altfel, dacă ai fi vorbit mai puțin. Simți responsabile. De a-și asuma responsabilitatea, pentru că, într-un fel, mecanismul psihologic este că dacă eu îmi asum responsabilitatea, înseamnă că pot să controlez cumva situația. Și data viitoare, dacă n-am să fac ce am făcut acum, el nu o să mai fie violent. Și acesta este un mecanism care perpetuează ciclul violenței. Pentru că, neavând control, încerci să găsești control în alt fel și nu într-un fel sănătos. Și apoi este și hipersexualizarea. Când tot ce vrea băiatul de la o relație sunt comportamente sexuale, duse la extrem, acela e un semnal de alarmă. Și multe din violuri între adolescenți se petrec în acest context. Apoi mai e presiunea de grup, care este extrem de mare, și presiunea de grup asupra unui partener care folosește hipersexualizare, comportamente hipersexualizate și violență, îl împinge mai departe la violență extremă. Nu vorbim despre asta suficient. Ce le spunem?
sunt de acord cu tine, îi spui copilului, nu, este ok dacă vii acasă la ora respectivă, dar cred că este important să-i pregătim și pentru aceste comportamente.